data oară organizați acest concurs și în ce constă el de fapt? Acest concurs este în ediția cu numărul 4 și din această dată, la acest concurs participă Radu Banar, este un tânăr interpret cu o voce foarte frumoasă. Unica ce pot să spun că Radu, mai mult vocea lui este pentru a cânta muzica națională, muzica de estradă sau muzica populară. În mai puțină parte, ca să nu-l supăr pe el, muzica rusă și muzica internațională, adică limba engleză, franceză sau... Luptă pentru... În fiecare ediție participă câte 2 interpreți, cât și cunoscuți, cât și mai puțin cunoscuți. Prin ce constă acest concurs? Este un concurs printre care 2 interpreți se bat între ei, adică vocal, cine cântă mai bine, care sunt calitățile lor vocale. În dependență poate să fie cineva care cântă operă sau cineva care cântă populară și tot așa mai departe. În majoritatea cazurilor, interpreții singuri se cer în battle să intre. Uite, sunt cu tare, vreau să intru în battle, să particip cu persoana cu tare. În baza căror criterii selectați cei care trebuie să participe? Îndeoseb, desigur, nu pot să pun cineva care după cum consider eu că el este slăbuț, da? Sau este mai puternic. Juriul, desigur, eu îi selectez, fiind eu producătorul acestui concurs. Ca de fiecare dată, domnul Herbert Scheiser, el este membrul juriului de fiecare dată, el este principalul din juriu, printre care se mai alătură și unii dintre interpreți sau mulți alții care au treabă cu interpreți, cum ar fi Vladimir Certan, tipografia centrală Foxtrot, care la fel este un partener al nostru, care promite premiul cel mare, postere, calendare și multe altele. Cine va câștiga învingătorul? Cine va câștiga? Ce va câștiga? Premiul cel mai mare este un videoclip cu multe camere și la orice melodie care dorește, oferit de către vipstudio.md, cărora le mulțumim foarte mult. Și desigur, partenerul nostru oficial este și Karaoke Hall, în care ne dă voie să petrecem acest eveniment. Inclusiv și voi, Arts Lux, cărora la fel le mulțumim foarte mult. Vă mulțumim și noi pentru colaborare. Mulțumim!